Spune și mie, pentru ce ai venit la Ampli Training? Care ți-au fost dorințele pentru a veni și a face acest gen de antrenament? Eram la o greutate foarte mare, deja mă simțeam obosită tot timpul și am zis să fac o schimbare. Încercasem sală clasică și nu dăduse cine știe ce rezultat. Mi-a spus un prieten despre această metodă nouă și mi s-a părut interesantă. Și care au fost rezultatele cu Andreea? Păi, care să fie? Am scăzut 2 numere la haine. Câte garderobe ai schimbat? 2 rânduri. Pentru Două că rânduri de garderob. Nu mă așteptam, sunt practic ca copiii mici care cresc. Acum mi-e frică să mai cumpăr haine. Cam în cât timp ai reușit să scăzi acesta? 6-7 luni. Da? Să rămână.